Această metodă de sincronizare a senzorului cu aparatul de măsură este mult mai precisă. Deci avem un senzor nou. Vedem că aici avem agrafa în care el pare este relativ sincronizat. Pentru am lăsat să fac niște ajustări ale senzorului chiar când el este băgat pe coloană. Am să cioplesc, sper să se vadă, această cătare. Am să iau umerii ăștia doi, am să las doar pe cel de pe centru. Da? Așa. Gata. Da, deci l-am mai subțiat. Acum vin cu coloana. Agrafa asta o pun să stea cât de cât pe centru găurii. Vin cu senzorul deasupra. Și rotesc de axul coloanei astfel încât să mi se potrivească la țâmburușul ăsta de aici. Vedeți, acum este decalată. Teșitura este aici, iar țâmburușul ăla este aici. Da, ridic de senzor. Da, apuc cu un patent de partea asta zimțată și îl învârt astfel încât să nu învârt și de senzor. Da, ia să vedem dacă a venit. Mai trebuie foarte puțin. În regulă. E bine. Acum vin cu axul și teșitura aceasta să-mi intre pe chestia aia care am mai tăiat-o din ea.
Da? Deci am tăiat. Am tăiat ca să-mi permită să mai mișc plăcuța aceasta de la senzor pe această teșitură. Da? Astfel încât să îmi dea voie să pot să-l reglez exact. Da, am băgat axul. Am să-i bat și șplintul. După ce am bătut șplintul, pot să scot această siguranță. Acum, pentru a sincroniza senzorul, am nevoie de un aparat de măsură, de preferat digital pentru că este mult mai exact, pe care am să-l pun pe 20 megomi. Tatorii îi voi lega în felul următor. Eu am o mufă de exact cum e cea care e pe mașină și am făcut eu o chestie aici ca să nu mă mai... Dar dacă nu aveți o astfel de mufă, puteți să legați în felul următor. Tatorii, eventual faceți o chestie cu un cablu, astfel încât să băgați aici pe mufele alea. Dar legați așa, tatorii aparatului de măsură, legați pe cablu mov și pe cablu albastru. Mai am nevoie de o sursă de 5V. Eu folosesc acest încărcător de telefon care scoate 5V. Da. Și sursa o legați pe cablu, hai să vedem la mufa aceasta. Cablu plusul legați pe cablu roșu și minusul pe cablu negru de la senzor. Da? Puteți să folosiți chiar o sursă de 5V de la un încărcător de telefon auto. Da? Și eu m-am făcut la fel o chestie de genul acesta. Când repar o coloană undeva afară lângă mașină, folosesc această chestie, acest adaptor. Da, să dau un 5V. Și cum facem? Băgăm în priză alimentatorul. Cuplez mufa la senzor, da? Dacă nu aveți o astfel de mufă, v-am spus. Plus 5V, minus 5V și tatorii nu contează. Aici. Da? Și pe aparatul de măsură îmi va arăta o valoare. Pentru a regla senzorul, eu pot să vin să mișc de chestia aceea pe care am mai tăiat din ea. Da? Și încerc ori stânga, ori dreapta. Aici voi vedea că o să am o valoare ori cu minus, ori cu plus. În funcție de unde este decalajul. Cât mai în zero aici. Ia să dau în partea aia. Observați, dacă am împing încolo, valoarea îmi va crește. Deci eu va trebui să trag de plăcuța aceasta. Da? Și trag cu șurubelnița, bag vârful șurubelniței și trag de ea, astfel încât să-mi scadă valoarea ei.
Da, vedeți, am ajuns la 0,01. E o valoare foarte bună. Chiar și la 0,15, 0,10 e foarte bun. Acum el este sincronizat. În momentul în care el este sincronizat, eu, chiar dacă învârt de ax și implicit și de senzor, el nu își va pierde valoarea, va fi undeva în zonă. Da? Deci, vedeți, nu se modifică. De ce? Pentru că el s-a închegat în felul în care eu l-am sincronizat. Și așa va rămâne, indiferent de cum va fi poziția volanului. El va fi mereu sincronizat. Da? Deci, în momentul acesta, această coloană poate fi pusă pe mașină